Seria Tiparele de atașament și vulnerabilitățile sinelui interior. Capitolul 2. Atașamentul anxios. Episodul 2. Frica de abandon. Când iubirea se transformă în panică. Mă doare mai tare tăcerea ta decât absența ta. Frica de abandon nu e doar o teamă. Este o memorie emoțională. Un strigă tăcut al copilului interior care a trăit incertitudine, care n-a știut niciodată dacă iubirea rămâne sau pleacă. Pentru anxios, despărțirea nu începe când celălalt pleacă, ci când nu răspunde, când devine rece, când tace prea mult. Atunci, înăuntru ceva se rupe, o panică se activează. Am făcut ceva greșit, nu sunt suficient, mă va părăsi. Cum se simte frica de abandon în corp? Tensiune în piept, gât sau stomac atunci când nu primești răspuns imediat. Un gol brusc care pare că nu poate fi umplut decât cu prezența celuilalt. O neliniște care transformă absența temporară într-un dezastru afectiv. Nevoia urgentă de reasigurare. Spunem că nu pleci. Comportamente frecvente declanșate de frică. Trimiterea de mesaje multiple, verificări excesive, gânduri obsesive, analiză constantă a cuvintelor, tonului, reacțiilor celuilalt. Cerințe emoționale exagerate, spunem exact ce simți acum. Crize de furie, plâns sau disperare atunci când partenerul se distanțează. Frica de abandon face ca orice distanță să devină o traumă în sine, pentru că în spatele acestei frici nu este doar pierderea unei relații, este riscul de a retrăi respingerea inițială, cea din copilărie. De unde vine această frică? Din medii în care dragostea a fost incertă, când părintele a fost imprevizibil, indisponibil sau a plecat emoțional sau fizic. Copilul nu a învățat că iubirea rămâne. A învățat că iubirea e fragilă și trebuie păzită cu orice preț. Poate vrei să te întrebi, ce reacție am atunci când cineva devine distant cu mine? Ce cred despre mine când nu sunt ales sau validat? Ce parte din mine se simte invizibilă și cere să fie constant confirmată? Cum ar fi să rămân cu mine chiar și în lipsa celuilalt? Frica de abandon poate fi devastatoare, dar și vindecabilă, nu prin forțarea celuilalt să rămână, ci prin învățarea de a rămâne tu cu tine. Pentru că nimeni nu poate umple acel gol, dar tu poți învăța să-l ții, să-l înțelegi, să-l îmbrățișezi, până când iubirea nu mai e o panică, ci un spațiu sigur,